Bună, prieteni! Astăzi ne jucăm Brookhaven cu... Da, deci... Marina. Marina, dar vezi că te auzi ca din butoi. Eu mi-am făcut un skin special pentru Halloween. Eu am Robux, ea nu are Robux. Bine, mi-am cheltuit Robux și dar o să mai iau. Adică cred că săptămâna asta. Bine, nu chiar săptămâna asta, sau săptămâna viitoare, vedem. Uitați-vă, asta sunt eu sunt asta care sare continuu la lobby, la început. Sar continuu eu. Asta ești? Da. Puneți nume ca să ne recunoaștem mai bine. Eu îmi pun numele meu. Ok. Hai că mă fac și eu așa tematică. Așa. Deci o să ne facem un skin de Halloween împreună. Ne facem un skin de Halloween. Adică îmi fac doar eu, că tu ți-ai făcut deja. Ce-i asta? Nu-mi place. Și aici o să scriu direct orange. Bun. Deci sper să-mi dă-te un pic din fața mea. Mă duc să-mi iau sau ții tu? Nu-mi iau eu. Dar vezi că n-am premium, da? Ok, dar ia-ți casa aia. Poate. Cu ce? Cu apă. Ah, ok. Eu mă duc să pun căutare de coruri și să pun insane. Da, dar vezi că e extrem de greu, adică în clădiri, foarte greu. Eu sunt foarte greu. Acum ne punem pumpkin. Uite, bă, ăsta e perfecto, deci ăsta e perfecto. Da. Ne vom scoate astea. Genele astea de 1 metru. Le-am scos. Acum ne vom pune. Ne vom pune o față, nu ne punem o față nouă, cred că ne punem ceva de aici. Scriem aici Halloween. Ia ce ne dă. Asta, trick or treat. Trick or treat. Bun, hai că pun și o scripticiu. Și îmi pun și eu din ăștia dovlece aici. Dar vreau și eu. Ce? Vreau și eu picioarele. Dar le găsești, adică sunt, dacă dai acolo și dai acolo pe omulețul roșu, ți apar. Dar nu ți apar din prima, trebuie să mai dai acolo la haine și după dai înapoi și ți apar. Mai mult? Stai că am fost să fac skin-ul. Ok, eu o să mai adaug ceva, că mi se pare că e prea simplu. O să-mi adaug de aici. Uite, bă, din asta de Halloween. Uite, bă. Uite, îmi pun pe ăsta. Uite o româncă, uite româncă. Dar nu știu dacă e româncă. Mama, asta ne copiază, frate. Ia să vedem dacă le răspuns. Ce? Dar nu mai ține mâna pe microfon, că nu te aud. Păi nu te aud. Hai, zi acum. Nu știu cum să-ți explic. Dai pe omulețul roșu. Dacă nu ți apare din prima, mai dai pe altceva și după pe omulețul roșu.
foarte mică. Îmi pun un scheleton. Ia ăsta, nu, îmi pun un scheleton, frate. Nu știu ce să-mi pun. Măța asta. Ok. Poți să spui mâna lui Wednesday, știai? Da. Mai știi când erai înnebunită după Wednesday? Mai ești? Uite că eu am deja o mașină, Intră. Păi da, acum vom merge cu mașina, nu ne mai teleportăm până acasă. Da. Deci n-am mai făcut de mult un vlog cu Brookhaven. Și... Da, ne vom juca și obiuri, deci am început seria de Halloween. Da, o să facem și de Crăciun, De Paște. Da. Haide, ieși din mașină. Și ce casă poți să-mi ia? Că nu știu unde e aia. Ultima e ferma. Da, aia nu-i fermă. Ba nu, uite că am pus aici. Ok, mă rog. Da, oh my god! Stai, nu-ți alege camera, că dormim amândouă în aceeași camera. Ba da, Marina, dar nu, eu aleg camera, că e casa mea. Am parcat. Bun. Deschid. Oh my god, da. Hai să ne... Mamă, ce cameră frumoasă! Eu dorm aici. Eu zic să le punem. Da, putem. Că nu știu, că nu mă mai... Uite că am găsit dovlășoi. Uite, sunt și paiangă. Dovlecei și paiangă și uite, sunt dovlecei de mai multe fețe. Pune și tu. Eu o să schimb camera, o să schimb culoarea la casă. Păi la propsuri am găsit, dragă. Uite, vezi, am făcut tot așa, tematic. Nu știu ce să mai pun. Da, uite, pot să mă urc aici, hihi. Pune și tu, dar nu aiurea. Păi, eu mă duc jos să fac ceva de mâncare. Bine? Ba nu, tu stai în casă, eu mă duc să... Dar tu decorează casa toată și pe aici, cu dovlecei. Eu mă duc la magazin să cumpăr niște cumpărături, adică să cumpăr. Bine? Vezi să nu distrugi casa. O să te încui. Îți dau când vin. Eu deja am plecat, Marina. Te rog, rămâi acolo. Ai grijă de casă. Eu mă duc să cumpăr niște chipsuri, mere, banane. Vedem ce găsim pe acolo. Mai mult. Poate găsim dovlecei. Voi lua și niște gogoși, adică o să merg pe la cumpărături. Iau și înghețată, iau de toate. Vreau să călăresc. Ce? Deci o să-l auziți pe fratele ei. Da. Vrei să iau... Vrei să iau niște Doritos? Da, deschide ușa, te rog. Bine, acum o deschid. Stai să mă uit pe... Bă, dar nu mă lasă să o deschid. Da, dacă ești aproape de ea. Bine.
Bine. Am luat Doritos, iau pizza. Iau ciocolatie. Iau și ciocolatie. Iau mere roșii, mere de-astea. So this is love. Acum a venit, vin acum. Am luat Tita Mai Plăsoiu, frate, Tita Mai Plăsoi, nu știu cât doamnei. Bă, tu vezi că s-au făcut și copacii, unii copaci s-au făcut portocalii în Brookhaven. Da, deci... Eu una în perei. Cine se uită la vreun liber și Eu nu m-am uitat. Este super fain, are 3 sezoane și... Nu mă, dar tu chiar ai decorat și pe din afară. Din afară nu curat. A, atunci așa era. Uite, voi parca aici mașina. Iată-vă, după ce i-am putut. Uite asta. Îl auziți pe fratele ei. Am ajuns acasă, Marina. Bă, dar nu intra cu calul, lasă-l aici. Lasă-l aici. Trebuie să-i faci de Da. dăm roman. Dacă îți dau rumei, din greșeală o să-ți dau bani. Ba nu, uite, să-mi dau rumei. Da, deci o să trag jaluzelele. Da, am tras jaluzelele. Pentru că îmi place să mă... Ai pus și păianjeni pe... aici. Da, pus. Deci, o să mai decorez eu casa pe aici, pe acolo. Și uite, parcă vrea să luăm ceva de Halloween și să mergem la calitate. Uite, o să pun niște fum galben. Eu mă duc la calitate cu calul. Am scos din greșeală toate propsurile. Nu mai avem dovezi. Să gata! Am încuiat-o! Intră și tu repede în casă, frate! Da, și că-i banca. Eu stau acasă și fac ceva de mâncare, bine? Nu ies acum la colindat, că încă nu-i vremea de colindat. Bine, este că este 21, dar mai sunt 10 zile până la... Halloween e pe 31, deci mai sunt... Și acum mai suntem în 21, mai sunt 10 zile. Da, nu palita. Culica, dai Uitați-vă. Da, asta, uite, o să pun aici. Și asta voi pune aici. Asta o să facem aici. Și voi pune niște din asta la fiert, pentru că trebuie să ne facem multă de multă mâncare. Noi nu avem mâncare. Marina, noi nu avem mâncare. Eu acum fac de mâncare, dar tu nu... Apropo, stai să-ți arăt ce am cumpărat. Deci am luat un Doritos, niște ciocolate, un suc, 2 mere și o pizza, e bine? Stai să-i pun în frigider. Ia, bun. Mamă, le-am pus în fridge. Închide fridge. Mamă, era să mă bag în frigider. Acum eu să... Uite, Pablo, cal. Voi ieși afară. Stai un pic, Marina. Am oprit microfonul pentru mine. Și acum ne vom duce după Marina să vedem la ce casă este, ok? Deci, nu știu dacă m-ați auzit în acest... Ce fac?
Am văzut-o pe Marina. Marina este acolo lângă spital. Și merg după ea. Stai. Marina! Ce mi-a dat ban? Doar a costat de picuri 3. Marina, vrei să ghicesc la ce casă ești? Dar nu sunt Unde ești? la lobby. Da, ești. Te văd. Nu știu ce se întâmplă cu Maroi. Da, deci nu știu ce fac aici.